Bine, ne-am regăsit, dragi prieteni. Astăzi facem o filmare mai târziu, un material mai târziu, pentru că s-au întâmplat niște lucruri destul de importante pe care nu putem să le trecem cu vederea. Zelensky a comentat despre retragerea forțelor armate din Vuhledar, spunând că viețile sunt mai importante decât orice clădiri. Președintele Zelensky a considerat corectă retragerea forțelor armate ucrainene de la Vuhledar. Acesta, potrivit estimărilor și comentariilor sale, a făcut posibilă salvarea vieților soldaților ucraineni. Șeful statului, în timpul unei conferințe de presă comună cu secretarul general al NATO, cu noul secretar general al NATO, Mark Rutte, la Kiev, a făcut aceste declarații. Fără arme adecvate nu putem opri Federația Rusă. Apoi, atunci când ei distrug pozițiile luptătorilor noștri, trebuie să le protejăm viețile, pentru că sunt mai importante decât niște clădiri. Acești oameni sunt ai noștri, sunt cetățeni ai Ucrainei, prin urmare este foarte corect să plece și să se salveze de dragul statului, de dragul serviciilor lor eroice. De acord cu acest lucru. O altă veste importantă este că Zelensky ne spune că NATO poate doborî drone și rachete ca în Orientul Mijlociu, dar nu există încă un acord. Foarte bună observația președintelui Zelensky, care spune, după o întâlnire cu secretarul general al NATO, Mark Rutte, că și-a exprimat așteptările ca țările Alianței Nord-Atlantice să își schimbe poziția cu privire la protejarea cerului Ucrainei. O altă știre foarte importantă este una care, a produs multe discuții deja în media rusească a bloggerilor militari ruși. Dronele SBU ucrainene și ale forțelor de apărare ucrainene au atacat un aerodrom din regiunea Voronej din Federația Rusă. În noaptea de 3 octombrie, dronele forțelor armate ale Ucrainei au operat pe aerodromul militar Borisoglesk din regiunea Voronej a Federației Ruse. Potrivit sursei Ukrainska Pravda, adică adevărul ucrainean, în această noapte, dronele SBU, precum și forțele de operații speciale ucrainene, au atacat depozitele de muniții și, bineînțeles, aerodromurile care găzduiau avioanele Su-35 și Su-34, precum și depozitele de combustibil pentru aviație, zonele de depozitare a acestora. Încă nu știm câte avioane Su-34, Su-35 au fost doborâte sau au fost distruse la sol. Urmează să aflăm în zilele care urmează, bineînțeles. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Și iată poate cea mai importantă știre de astăzi: forțele armate ale Ucrainei, cu ajutorul ATACMS, au distrus scumpul radar rusesc Nebo-M, iar potrivit statului major al Ucrainei, forțele de apărare au lovit stația rusă Nebo-M cu rachete balistice ATACMS, iar statul major al Ucrainei a oferit această știre pe pagina sa de pe Facebook, în care se comunică următoarele. Unitățile de rachete ale forțelor armate ale Ucrainei au lansat o lovitură de succes cu rachete balistice ATACMS asupra stației radar ruse Nebo-M. Distrugerea acesteia reduce semnificativ capacitatea armatei ruse de a identifica, urmări și intercepta aeronavele și țintele balistice ucrainene. Armata notează că Nebo-M este o țintă foarte greu de distrus, deoarece operează în modul stealth, scanând orizontul în căutarea obiectelor din aer. Potrivit statului major, rușilor le mai rămân doar 10 sisteme de acest tip. Costul, atenție, asta e foarte important, costul unui astfel de radar este de peste 100 de milioane de dolari. Distrugerea radarului Nebo-M va crea un coridor aerian favorabil pentru utilizarea eficientă a rachetelor de croazieră Storm Shadow
și Scalp, iar operațiunea forțelor de apărare împotriva țintelor inamice importante continuă, a rezumat statul major al armatei ucrainene. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.